suntem în orașul unde trecutul medieval se împletește cu viitorul urban. Începem ziua la castel, ne pierdem printre roze și arcade, explorăm parcuri pline de viață, admirăm arcul și ajungem în inima modernă a orașului. Azi descoperim Milano, viu, surprinzător și memorabil. Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibii în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Buongiorno! Buongiorno a tutti! Am ajuns în Milano, nu de mult am aterizat și nu am ajuns încă la cazare. Ne îndreptăm către Duomo din Milano. Este foarte cald afară, am plecat de la 14 grade de acasă și ne-au întâmpinat 28 aici. Ne-am distrat puțin cu metroul. Nu că ar fi complicat aș putea să zic că poate să fie cel din Londra, dar nu ni s-a părut nici ăla complicat. Ideea este că sunt puțin ei așa mai bulversați, mai italieni, ca să spunem altfel. Și unele aparate nu funcționează cum ar trebui să funcționeze. Dar welcome to Italy, cum ne-a spus o italiancă în metrou astăzi. Foarte cald și frumos afară. Trebuie să recunoaștem că este prima noastră vizită la Milano și l-am invitat de foarte multe ori, tocmai din acel motiv că este foarte, foarte plin și aglomerat de turiști. Dar am zis să ne facem curaj și totuși să încercăm să le explorăm și noi într-un city break, pentru că cu siguranță merită, adică Italia este frumoasă din toate punctele de vedere. Și iată ne ajungi la a doua cea mai mare catedrală din Europa, Duomo din Milano. Prima este, desigur, Catedrala Sfântul Petru din Vatican, dar Duomo are farmecul lui unic și cu siguranță o poveste impresionantă. Wow!
hai să vedem de bilete. Din păcate, biletele pentru astăzi sunt sold out. Nu ne-am așteptat să nu găsim bilete. Am zis că nu le achiziționăm online, că poate nu reușim astăzi să vedem și reușim duminică. Dar aparent, pentru astăzi nu mai sunt bilete, nici online, nici fizic. Iar duminică este mult prea târziu pentru noi, pe când se deschide Domul pentru vizitarea turiștilor, pentru că, bineînțeles, că are loc ceremonia religioasă și așa este și normal. În schimb, o să-l admirăm din exterior și o să ne bucurăm de el și cu siguranță va trebui să revenim să-l vedem, să vizităm și interiorul catedralei. Este foarte, foarte frumos la prima vedere. Ce pot să vă spun despre Duomo este că el a fost construit în anul 1386 la inițiativa lui Gian Galazzo Visconti și a durat, atenție, aproape 600 de ani construcția sa. Da, deci practic secole întregi de muncă, detalii și pasiune pentru a crea una dintre cele mai spectaculoase catedrale. Absolut impresionant. Și se spune că ar avea undeva la 3400 de statui și 2300 dintre ele sunt pe exterior. După cum se observă, este foarte, foarte frumos. Păcat că nu am prins bilete. Ne-ar fi plăcut de fapt să-l vizităm, pentru că este absolut extraordinar. Fațada sa este din marmură albă. E bine, ne îndreptăm către centru, nu știu, ne rătăcim pe străduțele de Milano și vrem să vă oferim puțin context cum am ajuns în Milano, care s-au fost prețul biletelor și, bineînțeles, cazarea noastră. E bine, noi am plătit undeva la 305 lei de persoană, dus întors, pe biletele de avion, pe o companie low cost, care au avut și întârzieri de 50 de minute astăzi. N-am pățit niciodată și cred că am prins și cel mai... Pot să zic cel mai... cred că e mult spus, cel mai prost pilot. Nu știu dacă pot să zic așa, dar n-am avut o experiență extraordinară. Cred că am intrat în una din galeriile lor, foarte frumoasă. Nu știu dacă m-a auzit, pentru că este foarte mare gălăgie. Are loc un concert. Ăsta e și motivul pentru care cred că este atât de aglomerat Duomo și piața. Da, revenind la ale noastre, galeria se numește Galeria Vittorio Emanuele II și a fost construită în anii 1800 și momentan găzduiește marile branduri de lux într-un decor, după cum vedeți, deosebit, aș putea spune. Aparent este considerată de mulți ca fiind cel mai vechi
mall, însă trebuie să recunosc că sunt cu adevărat deosebite arcadele, acoperișul de sticlă, cât și picturile și nu ai spune că ești într-un centru comercial, ci mai degrabă într-o galerie de artă. E multă agitație, scutere peste tot, e gălăgie, indiferent în ce direcție mergi. Și e cald, miroase a pizza din toate direcțiile și toți merg undeva de parcă se grăbesc și au treabă importantă. Și nouă, sincer, ne este foarte sete și foame și parcă am vrea să ne retragem undeva la răcoare, să savurăm ceva rece. Vreau să mergem mai încolo pe Corso Vittorio Emanuele, dar și zona aia e închisă din cauza concertului de la radio, așa că mergem pe unde ni se deschide calea, ca să spun așa. Milano nu e genul ăla de oraș care te impresionează imediat, dar dacă te uiți un pic mai atent, începi să-l simți. Clădirile nu sunt neapărat mari sau opulente, însă totul are patina aia de oraș vechi, dar viu, știți? Unele blocuri am observat că arată ca niște decoruri de film italian din anii 70. Îți vine să scoți o cafea din rucsac și să te așezi pe trotuar, doar să te uiți și poate chiar să te odihnești, că cel puțin pe mine mă obosește puțin toată forfota asta. Și e foarte interesant și mi se pare tare cum milanezii reușesc să păstreze spiritul vechiului oraș în timp ce trăiesc în ritmul alert al unei metropole moderne. Căutăm o terasă unde să ne oprim puțin și am auzit de un loc, îi spune, unde se spune că au un tiramisu super, super bun. Am zis să încercăm neapărat. Doar că nu o terasă, cred că e doar la pachet. Păcat, pentru că ne gândeam să stăm puțin relaxați, dar asta este. Nu știu ce se întâmplă pe acest bulevard, știu doar că această stradă duce direct la castel. Așa e ce la Venchi, va fi coadă la înghețată? Știți voi locul ăla unde te aștepți să găsești o terasă cool? E bine, ne tot uităm după ceva să ne oprim, dar nimic care să ne facă cu ochii în momentul de față. În schimb, vedem foarte multe cozi la gelaterie. Păi da, Milano, în sezonul ăsta, fără cozi la înghețată, nu există. Asta e clar. Ne apropiem acum de Castelul Sforzesco și am trecut pe lângă statuia lui Bernabo Visconti, călare pe calul său. El a fost un personaj super important pentru Milano în secolul al XIV-lea, fiind unul dintre conducătorii familiei Visconti, care a avut un rol uriaș în istoria orașului. Era cunoscut pentru puterea și ambiția lui și a condus Milano în perioade destul de tumultoase, dar a lăsat o amprentă puternică în dezvoltarea orașului. Și iată cum se deschide în fața noastră Castelul Sforzesco. Are o arhitectură deosebită, cu aceste ziduri masive, roșiatice, pline de istorie, care au stat martore la sute de ani de evenimente și care a apărat orașul în vremuri grele.
Turnul are niște ferestre înguste, exact ca în fortificațiile medievale, făcute să protejeze, dar să lase și un pic de lumină să intre. Haideți să intrăm în curtea castelului. Vestea bună e că intrarea aici este gratuită, să știți. Castelul a fost construit în secolul al XV-lea de Francesco Sforza, ducele de Milano la acea vreme. Castelul a servit de-a lungul timpului ca și reședință nobiliară, garnizoană militară și astăzi, iată că este deschis publicului să îl exploreze. Chiar dacă nu intrăm în muzeile sale, curtea interioară, care este cunoscută ca cortile de la armii, este un spectacol în sine. Datorită acestor ziduri roșii din cărămidă, turnuri masive și arcadele elegante care ne transportă într-o epocă unde Leonardo da Vinci lucra. Și spun asta pentru că Leonardo chiar a decorat una dintre sălile castelului. În ciuda căldurii, aparatele foto nu se opresc. Torre del Filarete cu ceasul său și statuia Sfântului Ambroziei, protectorul orașului, e vedeta zilei aici. Ne îndreptăm spre poarta Giovia, unde pe aici se intra în vechea cetate Visconti, construită în secolul al XIV-lea de Galasso al II-lea Visconti. Pășim în partea cea mai veche și mai bine fortificată a Castelului Sforzesco, cortile de la Roșeta. În dreapta, cred că avem intrarea spre muzeele castelului, unde avem colecții de artă antică, instrumente muzicale, mobilier și arte decorative. Cei drept, ne-am fi cumpărat și noi bilete pentru sala de lase, decorată de Leonardo da Vinci, cu o frescă vegetală care transformă tavanul într-o grădină suspendată, însă în momentul de față, din păcate, se află sub restaurare. Iar în stânga să știți că avem acest mic restaurant cu câteva mese în aer liber, unde cel mai probabil poți servi și poți savura un aperitiv sau poate un prânz ușor. Am ieșit din Castelul Sforzesco și am pășit direct în Parco Sempione, unul dintre cele mai mari și mai frumoase parcuri din Milano. E atât de faină atmosfera aici, sincer. După ce am lăsat în urmă energia parcului, am ajuns în fața Arcol del Pace. El a fost construit în secolul al XIX-lea și e dedicat unei căsătorii imperiale, apoi transformat în simbol al păcii europene. E realizat din granit și decorat cu coloane corintice, basoreliefuri istorice și statui ce par mereu gata să-și ia zborul la propriu. Sus, în vârf, avem o caleașcă trasă de 6 cai, Sestiga Păcii, condusă de zeița care ne amintește că oricât de agitată ar fi lumea, e nevoie și de armonie. Trebuie să ai răbdare, să prinzi un cadru fără oameni, dar chiar și așa, aglomerația adaugă un farmec poate aparte. Cumva e dovada vie că acest loc este căutat și lumea vrea să știe cât mai multe despre el.
După ce am lăsat în urmă liniștea verde din Parco Sempione și eleganța istorică de la Arco de la Pace, ne apropiem acum de un alt fel de Milano, unul futurist, și anume Piazza Gaia Aulenti. Primul impact este wow, bineînțeles, pentru că în fața noastră se deschid zgârie nori sau clădiri futuriste cu grădini suspendate. Da, aici întâlnim într-adevăr fața contemporană a orașului Milano cu aceste turnuri de sticle deosebite. Ce frumos e cu verdeața balcan. Piața e ridicată cu vreo 6 metri deasupra străzii și în mijlocul pieței sunt 3 fântâni circulare. Clar, aici arhitectura te face să ridici privirea acest turn care cred că e cel mai înalt din Milano, iar în spate cred că se observă Bosco Verticale. Sunt acele clădiri cu cele peste 2000 de plante care transformă clădirea parcă într-o pădure tropicală, foarte fain. Chiar îmi place piața aceasta, are o arhitectură super interesantă cu forme, curbe și multă sticlă care contrastează perfect cu clădirile clasice din restul orașului.
Parcul verde de lângă piață se numește Biblioteca degli Alberi și aici, lângă acest parc, în acest parc de fapt, găsim acest bazin cu pești koi, cred că sunt. Avem nuferi, flori superbe, acvatice, pe care nu le-am mai întâlnit până acum. E absolut superb, superb. Foarte fain au creat acest parc. El a fost inaugurat în anul 2018 și se întinde pe câteva hectare și conține tot felul de specii diferite de arțari, plante ornamentale, au și spații de meditații, dar noi suntem fascinați de această zonă. Ce avem noi aici? Nu știu ce pasăre este, e o combinație între rață și porumbel. Uite-te la ei cum merg pe frunzele de nufe. Mai. Chiar a fost o zi plină și mă bucur că am reușit să simțim cât de cât vibrația acestui oraș și am găsit spațiul acesta zen care ne-a încântat privirile. Ei bine, recunoaștem sincer, picioarele noastre au avut parte de maratonul milanez, iar acum cu pași mai lenți și zâmbete obosite, ne îndreptăm spre cazarea noastră pe care intenționăm să vă o arătăm, iar gândurile noastre cred că zburdă deja la aventura de mâine. Cine știe ce o să ne mai surprindă, ce o să ne inspire, așa că rămâneți aproape de noi să vedeți. Și dacă v-a plăcut traseul nostru de azi, lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne voi ce ați reușit să vizitați în Milano și ce v-a impresionat. Am ajuns la cazare. Hai să vă luăm în primire. Aici e baia, spațioasă. Și ăla e boilerul care are numai 80 de litri. Am fost avertizați. Mașina de spart rufe. Da? Aici avem un studio. Drăguț, aș putea să zic. Nici nu ne trebuie mai mult. Trebuie să tragem trapaletele să facă lumină. Și ne-a zis doamna că ne-a lăsat apă. Aici, da, uite, trebuia pus în frigider. Dar e în regulă, bine că ne-a lăsat apă. Avem ulei, oțet, condimente, cafea, ceai. Mulțumim frumos. Vrem să facem un duș, că ne-am copt la 30 de grade astăzi. Și ne vedem!